Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Stumble Guys. Sunt aici alături de un invitat. Salut! Așa, nu trebuie să vorbești foarte mult. Invitatule, o să ne jucăm Stumble Guys cu provocări. Dacă vă place, nu uitați de like și subscribe. Câte like-uri vrei să facem? Fii atent, 500! Mamă, dacă facem 500 de like-uri, sunt cei mai tari, cei mai tari. Și să nu uitați de coment și de subscribe și să spuneți și mai vreți să postez. Ok, fac eu unul din două, că mi s-a plăcut. Am avut un bug. Ok, codul este 85554. 8554. 3 de 5 4. Mamă, că-s de 5. Așa este. Bun, deci vom juca. Vom juca pe provocări, pur și simplu. O să ne dăm în fiecare rând o provocare, da? Când vrei tu, nu rândă, da? Ok, o să încep eu cu prima provocare sau încep tu? Dar o să încep eu ca să vezi și cum stă treaba, ok? Da. O să dau eu primul, și gândesc. Orice mapă ar fi, putem să ne dăm și să ne omorâm, da? Gen o singură dată dacă vrem, o singură rundă, după nu mai repetăm provocarea. Da. Să-i dăm și ce mapă, ca să văd ce stau. Ok, te provoc ca prima dată să te bagi în prima bilă roz pe care o vezi. Să te bagi în ea, pur și simplu. Ui. Te-ai băgat în ea? Bagă-te în ea. Da. Da. Ok, sper că nu minți, că noi nu, aici ne jucăm de fun, nu ne jucăm de tryhard. Ok, tot ce facem e de fun. Pur și simplu, sper că înțelegi asta. Da. Bun. Acum tu provocarea, hai repede, te-ți dau o provocare. Să te aștept sau... Fii atent. Să-ți dau pumnul acum la final. Hai, dă-mi. Am prea coșmară de chestii. Mă rog. Ok, a doua, acum iar încă o provocare în fiecare. Să vedem ce mai... Bă, dar într-o rundă dăm câte două provocări. Nu, câte una pe rundă. Una de fiecare. Să vedem ce mapă vom primi. Haide. Bun. Te provoc să dai pumn la orice... Nu, să iei un player în brațe, dar în afară de mine. Asta e provocarea mea. Să iei un player în brațe, în afară de mine. Să iei un player în brațe, în afară de mine. Când vrei tu. Da, fă asta. Ți-am dat provocarea. Pe mine m-a dat disconnect. Nu mai primesc provocare. Și încă o regulă, să știi, dacă eu, să zicem, mă calific în finale și tu nu, nu, tot îmi dai provocarea, dar eu nu-ți mai dau ție, că nu mai știu rând. Înțelegi tu ce zic? Ca să știi. Oricum noi ne jucăm de fan, înțelegi? Ok, trebuie să aștept să termin acum, n-am ce să spun. Faza e că cred că nu o să joc așa bine pentru că mergem lag când filmez. Mai vorbesc și la telefon. Ok, calific. Ajung în finală. Da, dăm provocare în finală. Eu zic ce... Dar stai să zic ce mapă îmi dă. O să-mi dai o provocare, chiar dacă tu nu mai ești. Și o să se vadă pe episod că am făcut-o, da? Da. Ok. Eu zic ce mapă, stai să vedem. Jungle Roll. Zi repede provocarea, e finală. Fii atent. Zi. Treci pe pod repede, adică știi tu, să sari pe pod, să nu te mai duci pe știi tu. Nu știu ce vrei să zici. Bine, stai, fii atent. Când ești la final, să-i faci la unul surpriză dacă câștigi. Adică surpriză. Să stai acolo, știi tu unde. Și după să mă calific. Da. Da, dar nu o să fiu primul. Sunt în spate. Hai, repede, altă provocare, că n-am cum să fiu primul. Repede, până nu câștig ăsta. Ai 5 secunde acum. Bine, 5, 4... Gata, s-a terminat. Dar vezi, provocarea aia s-a dus, nu mai poți să-mi o dai. Ok, codul. Da, să-mi zici și mie codul. Ok, fac.
6, 8, 7, 1, 9. 6, 8, 7. Scrie? 7, 1, 9. Bun, băieți, a intrat și el, să-i pauză, am pus pauză, deoarece a întâmpinat peste o problemă. Mai pe la jumătatea episodului, când zic eu, o să ne alegem fiecare skin-ul. Unul urât, dacă vrei, adică asta ar trebui să facem, unul care e urât așa și slab. Da, sunt o comună. Bine, dar, păi da, eu ți-l aleg pe al tău și tu pe al meu, dar poți să-mi dai și să-mi aleg specială dacă vreau. Ok, tocmai s-a reconectat, nu merge internetul. Man, nu pot să-i dau provocarea. Da, e. Îmi pare rău că îți dau un da sau prin face cu provocări, pentru că nu merge internetul. Nu merge foarte bine. Hai, repede, eu știu ce provocare îți dau, mai ești în meci? Nu! Iar te-a scos. Ziman te-a scos? Da! Nașpa, nu-ți merge net pe loc. Mie merge foarte bine. Hai, m-am calificat deja, îmi dai provocare următoarele două. Bine, hai că acum să mai... Păi stai să se califice ăștia, că m-am calificat deja. Nu mergea, nu-ți mergea net. Îmi dai următoarele două runde dacă mă calificăm în două. Nu înțelegi tu. Da. Deci chiar vă rog să dați like, subscribe după cum v-am spus la începutul episodului și dacă vreți să mai postăm Fortnite, Fall Guys sau Stumble Guys sau Tip Simulator, spuneți acolo în comentarii și ce vreți. Poate chiar și 8-ball pool, dacă voi doriți, chiar dacă nu prea mă mai joc decât așa, mai intru la mișto la câteva zile de fan, mai bag un meci 2-3 de fan cu mantă, nu înțelegeți voi? Așa, provocare, am Cannon Clim. Ce provocare îmi dai? Fii atent! Ce mi-ai dat și tu prima oară? Să mă bag într-o bilă? Sau nu, mă? Sau nu? Care? Da, bagă-te într-o bilă. Bine. Gata, m-am băgat. După bine episodul. Ok. M-am băgat chiar în două. Hai că fără să vreau una a doua. Nu pot și să dau toate. Dacă ai idee. Facem și o schemă aici, băieți. Bam. Calificat al 4-lea. Vedem în finală ce-mi dai. În finală, spune în finală. Păi stai că acum arată round 2, vă ridă pe ăștia. Stai că acum o arată imediat. Space Race. Poți să mă pui să mă bag într-o planetă, să aleg ce portal să aleg. Fii atent! Planetele alea știi că au mai multe bile acolo. Ce bine. Ăla care dacă treci în ele, sari foarte mult. Așa, ce e cu pietroi, asteroizi. Da, asteroizii. Ce? Du-te în asteroizi. Nu mă, frate, hai, punem cu portalul, te rog, că trebuie de aproape. Bine cu portalul. Ce portal să aleg? Centru, stânga sau dreapta? Centru. Centru. No, nu cred. Nu te cred. Vine ăsta din spate, cred că. Centru, da? Că trecusem deja pe agent. Ok, era stânga. Bine, băieți, facem și un win. Bine. Mamă, imediat venea și ăsta. Am făcut și un win. Frumos. Bun, acum ne alegem skin-urile, da? Da. Să-mi spui ce skin. Spune tu primul ce skin să iau. Din toate pe care le am. Fii atent. Ai unde la ai Yellow Racker?
Nu știu, ce raritate e? E de la, cum să zic eu, pilot de mașini. A, de motociclete, poate. Da. Am ăla galben și ăla albastru. Joacă cu ăla galben. Ok. Eu ție îți dau să joci cu miner Mike. E miner și e comun. Îl ai? Miner Mike. Spune. E sus cu ăla. Bă, uite-l, gata, l-am găsit. Ia miner Mike, ok? Da, Așa, îți spun codul. da. Stai să fac așa. Bun, băieți, am revenit tot așa ca să nu mai arăt cum bagă el codul și astea să... Na. Mai simt din timp, deci el joacă cu miner Mike și eu cu racerul ăsta yellow. Bă, nu vine să cred, găsi 20 de Da. Așa. bani. Să vedem, provocări, o să ne dăm. Da, și știu, dacă vă uitați la Nociv și la Madalin, pe canalul Nociv ați văzut tot genul acesta de videoclip, știu, de la ei i-am luat, recunosc. Ai oricum nu sunt eu youtuber mare la ceva, doar de fan și eu am o să fac. Ok, și l-a luat pe miner Mike, după cum vedeți. Provocarea mea pentru mine este la prima bilă de sus, alea din față, la prima să o las să te lovească. A mea, Hai, a ta care e? fii atent. Să te La bagi, să te treia bagi în bila asta. lovească. Bine, hai, bagă-te în bilă să te văd. Te băgai. Și tu ce provocare mi-ai dat? Fai, trecut. Hai repede una, să sar pe lângă asta, să mă omor, ce să fac? Omoară-te, ia. Bine. Așa gata. Ok. Ai calificat? Eu da. Da. Da, dar și tu n-ai respectat provocarea, tu nu te-ai dat în ciocan, te-ai dat în ăla de la mijloc. Nu în cerc, nu în sfera aia, te-ai dat în ciocan. Te-ai dat în al doilea, în a doua chestie. Nu? Deci tu provocările mai din timp, gen. Ia, mă, ce pică. Oh. Să dai măcar un gol. Să dau un gol? Da, Bine. măcar un gol. Gata, l-am dat din prima. Wow. Eu te provoc să-ți dai autogol. Vezi că mă uit la scor. Gata, uite. Așa, bravo. Acum gata. Am terminat cu provocările. Uite, și acum dau și un gol. Fii atent. Asta o faci tu, dacă Și? vrei. Așa. Da, dar avem 4-1, mare. Și ui. Și, bă, ai tăi și-au dat autogol, să te uiți pe episod. S-au băgat cu mingea ta în poartă și al tău mi-a dat pasă. Apa, nu al meu. A, pe lângă poartă. Gol! Și ui. Uite, gol, ăsta e gol. Degeaba, man. Gol. Gol. Și de la jumate. Gol. Așa, chiar dacă tu nu te califici, ceea ce cred, tu tot îmi dai provocare. Rămâi spectate și te uiți. Și îmi dai o provocare. Ai înțeles? Chiar dacă tu nu mai ești. Gol! Bară, gol frumos! Am dat autogol. Mamă, dar ați dat și voi 4 Hai, goluri. gol. Bine că ăștia ai mei nu stă nimeni, nu stă nimeni din ăștia ai mei. Ia uite, 2 goluri. Uite, Așa, să rămâi ne-au spectate. mai dat 2 goluri. Da, văzut, rămâi spectate. Spectator. Și îmi dai o provocare la finală. La final. La final. Și Jungle. stai 5 secunde. 5.
5. Mi-ai dat-o. Bine. Stai peste ăsta, la iarbă. Să sar pe iarbă? Adică nu, hai. Fii atent. Așteaptă-i pe bot. Aștept un bot și după plec. Da. Gata. Chiar i-am lăsat în față. Deci l-am așteptat, mi-ai dat provocarea. Acum ce rămâne să stai spectate până îi bat. Mamă. Să învăț, man, ce vrei. Și noi oricum nu jucăm, noi jucăm aici de fan, dacă știi ce zic. Sper că știi ce zic. Aș încerca să-i dau pumn la un bot, dar cred că o să vină mai mulți odată. Sau asta. LOL. Sar în față. Man, dar dacă trece timpul și nu câștigă nimeni. Dar oricum n-are rost să mai aștept. Pana mea face un episod aici și nu are rost sau ce. Bine. Ok. Revenim cu următorul meci. Bun băieți, am revenit, am o pauză de apă, bineînțeles. Acesta va fi ultimul meci, unde vor fi tot așa ca înainte provocări. Bă, dar știi ce? Spune. Aici vreau să fie un meci mai așa distractiv, să zic. Cum ar fi să fie finala Honey Drop. Și eu aici. Sau Lava Land. Provocarea mea pentru tine este să mă aștepți. Așa, gata, ai făcut-o, mă așteptăm. Tu? Fii atent să Să? te dai un... Cum să zic eu? Păi spune. Să te împingi în ăla. Nu știu ce zici tu. Fii atent. Treci în ăsta, în ăla. Păi mie mi-ai dat provocarea, așa? Bă. Foai, dar uite de ce am făcut, sunt ultimul. Printre ultimul. Și eu sunt primul. Gigi. Vă da ce provocare ușoară ți-am dat, că era în fața mea. Imediat lângă mine. Bă, m-a calificat botul. Ei. Da. Revenim cu rog. Bun băieți, am revenit, am așteptat să se califice toți boții ăștia, că n-avea rost. Nu. Suntem a doua rundă. Mai tot puțin de la acesta, mai bine la ok. Vedem ce vom primi. E bună, bă. Te provoc să te califici al 10-lea. Cum al 10-lea? Adică dacă ești printre mai înainte de primii 10, îi aștepți ca să te califice și te califici al 10-lea. A, nu al 10-lea, scuze, al 5-lea, că sunt tot pe al 5-lea. Al 5-lea, Da. până al 5-lea. Deci trebuie să... Atent, să faci așa. Spoia. Ok. Zic, provocarea ta? Să te duci în ăsta, să fii atent. Ce, Să mă? aștepți. Fii atent, să aștepți pe boți. Cum adică? Aștept un bot. Bine. Tu te califici al 5-lea, da? Gata. Am început mai mult. Hai! Nu te-ai calificat al 5-lea, tu te-ai calificat primul. Uitai. Ai uitat, abia erai acolo, man. Știi că trebuie acum să-ți dau 2 provocări următoarea rundă. Da, asta trebuie să fac. Așa am văzut și în videoclipul ăla. N-ai respectat-o pe prima, îți dau 2. Oricum ești ca fan, deci îți dau 2 runda asta, îmi pare rău. Nu ai respectat. Chiar în clip. Să iei un bot în brațe. Dacă ajungi primul, un bot în brațe și să-l califici pe el.
Nu, să mă califici pe mine. Să mă iei în brațe și să mă califici pe mine. Dacă poți. Și, Că da, e care și a doua provocare e să te duci, să stai 2 secunde acum. Oprește-te 2 secunde. Da, sunt înaintea ta, nu mai are rost. Da, m-am oricum m-am calificat, nu mai are rost. Eram plin. Bun, băieți, acesta a fost episodul, acesta a fost. Nu uitați de like și subscribe și să spuneți în comentarii ce ați mai vrea să postăm. Ciao!